Fotbaliștii lui Rednic sunt concentrați la maxim pentru meciul de luni cu Botoșaniul. Este meciul care le-ar putea asigura rădenilor a treia victorie consecutivă. La antrenamente a revenit după o lună și jumătate fundașul stânga Ali Abeid. Deși este jucătorul CFR-ului din vară, internaționalul din Mauritania se pregătește deocamdată la Arad. Așteaptă o săptămână grea. Am zis și ieri, e foarte important să avem continuitate. Rezultate bune. Sunt foarte convins că voi sunteți conștienți de importanța momentului. Încă o dată, mă repet, mi-a plăcut reacția voastră, ce vreți. Vreau ambiție, deci ambiție, da? Să nu ne mulțumim cu puțin. Merităm mai mult. Să fiți preocupați doar de antrenament, să nu vă accidentați, o să vină două zile mai grele. Astăzi și mâine cu un joc, o parte joacă, o parte o să aibă un antrenament bazat pe duel. Și de vineri începem tactic să pregătim meciul cu Botoșani.